Spre slava Tatălui din ceruri, deschidem serviciul divin special cu ocazia botezului cu cântarea Vino la apa de viață, numărul 458. Știutor și atot înțelept, care ai cercetat viața acestor tineri, pentru că în această zi au hotărât să încheie legământ cu tine. Este o mare bucurie în împărăția ta. Doamne, vrem să folosești darurile cu care ne-ai înzestrat pe fiecare dintre noi, să lăudăm numele Tău în această ocazie. Vrem să simțim că ești în mijlocul nostru și totodată să cercetezi viața noastră și să ne ierți de tot ce am greșit înaintea Ta. Doamne, binecuvântează întreaga asistență. Prietenii noștri, vecini și alți cunoscuți care au intrat pe ușa bisericii. Doamne, să binecuvântezi familiile lor. Și să te înduri ca fiecare dintre noi să fim pregătiți pentru împărăția Ta atunci când vei veni pe noriceu. Te rugăm să binecuvântezi conducerea acestei comunii. Să le dai înțelepciune să administreze după planul Tău această comună. Doamne, să binecuvântezi și Ucraina. Este multă suferință acolo. Intervină Tu și deschide-ne și nouă inimă să dăm o mână de ajutor. Doamne, în mâinile Tale ne predăm, că știm că în curând vei veni pe norii cerului ca să întemeiezi împărăția cea fără de sfârșit. Vrem să facem parte din ea, atât noi, cât și copiii noștri, prietenii, vecinii, rudele, vrăjmașii noștri. Ajută-ne să fim toți pregătiți pentru împărăția cerului, unde pentru veci să lăudăm și să slăvim numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin.
Dragi oaspeți, prieteni, frați creștini, cu mult drag și deosebită bucurie vă spun bun venit la această sărbătoare a botezului biblic, botezului creștin. Avem astăzi, într-o zi frumoasă, privilegiul să vedem niște tineri foarte curajoși, frumoși și credincioși care au hotărât să spună da Domnului Iisus Hristos, să intre într-o relație specială de legământ. Și astăzi veți fi martori la un botez biblic sau, între ghilimele, o mormântare biblică. Adică moartea omului vechi și nașterea unui om nou, așa cum am cântat în cântarea de deschidere. La momentul potrivit îi veți cunoaște pe fiecare. Cred că cei mai mult îi cunoașteți pentru că ați venit pentru ei, în mod deosebit. Noi suntem tare onorați. Avem oaspeți în Biserica Adventistă din Colacu. De asemenea, avem oaspeți de seamă. Cred că sunteți de la București, da? Pastorul Cegrean Șandru este responsabil cu departamentul Viață Creștină, sper că zic bine, da? Din Uniunea Română. Dânsul este un fiu al locului și spunem bun venit, este undeva sus. Va avea și dumnealui un punct în program. De asemenea, în mijlocul nostru sunt doi pastori din conducerea bisericii la nivel de Moldova. În persoană este fratele președinte Tiberiu Nica. Se pare că nu este chiar prima dată. A mai fost. Dar oricum vă spunem bun venit. Și un alt fiu al bisericii, al comunității din Colacu, pastorul predecesorul meu, pastorul Ovidiu Luncanu, care îi spune bun revenit. Da. Dumnezeu să binecuvinteze programul acesta, mesajul biblic care va fi rostit, să avem cu toții o părtășie binecuvântată și, de ce nu, descoperire importantă din Cuvântul Dumnezeu
pentru fiecare dintre noi. Dumnezeu să fie cu noi. Amin. Amin. Calitate de gazda a comunității Colacu, vă spun și eu bine ați venit la această sărbătoare, când cerul tresaltă de curit pentru acești tineri, iar natura este prezentă cu tot ce este mai frumos și mai încântător. Pentru început vom asculta din nou orchestra Ecouri din Sion Colacu, augmentată cu instrumentiști din partea comunității Botuș, apoi poezia recitată de Iasmin. Corul mixt va intona imnul Azi m-am întors, după care va urma Adelin, care a pregătit câteva versuri pentru această ocazie. Eu am uitat
Urmează Marius Ursu cu un solo și caracterizarea lui Alice și a Lenuței făcută de Adelina și Andreea. Ca să poți odată spune
am văzut-o, mi-am dat seama că are personalitate puternică. O fire veselă și prietenoasă, face niște negrese deosebite și își tratează îndatoririle cu seriozitate. Îi place deosebit de mult să iasă cu noi, îi place să cânte, dar primul lucru pe care l-am aflat despre ea este că e frică de urși. Trăim într-o casă plină de fete, lucru care poate să fie copleșitor uneori, dar de cele mai multe ori este o binecuvântare. Și asta pentru că Lenuța este cea care ne strânge pe toate la un loc. E devotată întâlnirilor de tineret, dar este și prima care se trezește sâmbătă dimineața și merge la ora de rugăciune. Lenuța, o fată care la prima vedere poate părea firavă, este de fapt foarte puternică și avem multe de învățat de la ea. Anul acesta își termină studiile gimnaziale, iar decizia hotărâtă pe care o face astăzi, cu siguranță îi va binecuvânta anii tinereții. Biserica Adventistă primește astăzi în rândurile ei un membru devotat, căruia îi place nespus să slujească și să fie un exemplu pentru ceilalți, care a găsit în Iisus un sprijin și care nu se teme să spună și altora despre bucuria iubirii lui. Prima dată am făcut cunoștință cu Alice la concertul de Crăciun. Nu știam nimic despre ea atunci, dar părea o persoană amabilă și pentru că era nouă m-am gândit să întreb dacă era facultate. Nu e. Pentru cei care nu o cunosc, este o elevă model la un liceu greu, unde nu toți fac față, dar pentru că este harnică, perseverentă și hotărâtă, depășește orice obstacol cu ușurință. Între timp am descoperit că îi place să cânte atât cu vocea cât și la chitară. Spre dezamăgirea mea, ieri am aflat că îi place să cânte și la altă. E bine așa. Cu toate că acum cântă la altă, nu ne-a oprit nimic să cântăm în continuare Căutați întâi Împărăția Cerului, indiferent de loc sau oră. Astăzi ea a făcut un pas important în viața ei de credință și a decis să se boteze. Ce admir mult la ea este devotamentul față de biserică și seriozitatea cu care tratează acest subiect. Și drept dovadă, o vedeți în fața dumneavoastră alături de ceilalți tineri. Orchestra de viuri va interpreta două piese urmate de caracterizarea lui Andy și Adelin, construite de Robert și de fratele pastor Ciprian Șandu.
bucur că ați venit așa mulți. Am vrut să vorbesc liber prima dată, dar că nu pot să omit niciun detaliu. Și azi, atenția voastră, vreau să fie asupra celor 4 care se votează. Și în momentul ăsta, în special, să fie atenția asupra lui Andy. Deoarece fiecare tânăr are momentul lui de atenție astăzi și acum e momentul lui Andy. Și pot spune că mă știu cu Andy de mult timp. Și când zic mult timp, înseamnă că pentru o bună perioadă de timp ne salutam pe stradă și atât. Dar adevărul e că l-am cunoscut pe Andy cum trebuie ca persoană în ultimele 7 luni. Și faptul că îl cunosc e unul din lucrurile de care mă bucur foarte mult, așa de mult că, o să vă zic sincer, sunt un pic supărat acum. Supărat că o să fie membru la Colaco și nu la Botuș. Asta deoarece Andy e una din persoanele cele mai săritoare pe care le cunosc. Zi, noapte, weekend, în timpul săptămânii, nu contează. Dacă ai nevoie de ceva, e mereu acolo să te ajute. Și, de asemenea, Andy e o persoană foarte prietenoasă. Cum am zis, ne știm de sub un an de zile, cum trebuie, dar se simte de parcă ne știm de mult mai mult timp. Și, în același timp, eu și cred că și ceilalți tineri, putem spune că cu Andy la volan n-am întârziat niciodată nicăieri. Și nu în ultimul rând, e o persoană implicată. Nu știu câți dintre voi ați fost când am vorbit de ce înseamnă să fii un lider bun aici la Colaco, dar cum am zis atunci, chiar dacă unii tineri sunt mai în lumină din cauza că vorbim mai mult, nu înseamnă că restul de tineri, precum Andy, nu ajută enorm. Ca să înțelegeți mai bine, o să vă dau un exemplu în care Andy a fost salvarea noastră în ziua aia. Alex, Alice și cu mine am fost în februarie la Coșna, la școala liderilor, și tot a fost bine, frumos, până am realizat că nu avem cum să venim acasă. Am încercat fiecare din noi să sunăm pe acasă, să vedem dacă putem rezolva și nu prea erau posibilități mai deloc. Așa că nu prea aveam cum să venim. Așa că am decis să dăm mesaj pe grupul nostru de tineri, să vedem dacă ar putea cineva să vină după noi. Și nu a trecut mult timp și Andy a zis că vine el fără să ne străsăm, în condițiile în care nu a fost obligat de nimeni și a luat din timpul lui ca să ne ajute pe noi. Și asta e doar una din experiențele pe care le avem cu Andy. Și dacă ar fi să mă întind să vorbesc, aș putea să spun despre el și cât de tare e ca tânăr în următoarea oră. Așa că, înainte să închei, vreau să vă zic că pentru cei de la Colaco, că Andy o să fie un membru foarte bun în biserica voastră și vreau să-l îndemn cu un verset din Biblie, ca să fie așa de azi înainte. Dumnezeul nădejdii să te umple de toată bucuria și pacea pe care o dă credința, pentru că, prin putere, Duhul Sfânt să fii tare în nădejde. În Romani 15:13. Eram o formație completă de 4 nepoți, 2 băieți, 2 fete, echilibru, cel puțin așa credea bunica, până când începutul de mileniu a ținut să ne predea lecția întregului, și anume, astăzi suntem într-un număr al desăvârșirii 7. Pe cel mai mic dintre noi ar fi trebuit să-l numim Prâslea, însă lucrurile nu au stat așa, pentru că tatălui Nelu încă de atunci a spus șeful. Și noi astăzi încă așa îi spunem lui Adelin, șeful. Îmi plăcea încă de când erau ei mici să-i monitorizez și într-o vizită inopinantă la Adelin în clasă, l-am găsit predându-le o lecție de biologie. Tocmai urma un extemporal și din acel moment, pentru Adelin, monitorizarea s-a redus undeva la 10%. Ca să cunoașteți mai bine pe Adelin, vă spun 2 dintre calitățile lui. E bun la mate și la sport. Adelin este născut pe 1 iunie, un moment în care copiii lasă deoparte îngrijorările și redescoperă cu toții bucuria jocului. Asta îi doresc și eu astăzi lui Adelin. Să lase deoparte orice îndoială ar avea în inimă și să-l descopere pe Mântuitorul lui. Amin. Punctul următor aparține tinerilor prin piesele lor corale, iar Otilia ne va pune față în față cu profesorul examinator, după care voi oferi cuvântul fratului pastor Ovidiu Lunca.
ar trebui să-mi predau lucrarea. Învățătorul blând, ca pe un fiu, mă îmboldește. Nu-i bună amânarea, dar teza mea e numai ștersături, pete de cerneală de stilou. Colegii râd, atâtea guri mă tulbură ca un ecou. Cum tot evit și timpul trece, învățătorul vine chiar la banca mea. Îmi dă o coală și nu vrea să plece. Ia stiloul meu, să nu scrii tot așa. Și aruncă teza cea mai dare la coș de parcă n-ar fi fost. Cu ochi durioși mă îndeamnă iară. Tu poți. Hai, scrie mai frumos. De dragul lui, de vocea lui cea blândă, pe o coală nouă scriu și scriu. Stilul bun, iar mâna tremurândă prinde curaj și tot mai multe știu. Iar el de sus citește curios, mă mângâie și îmi zâmbește. De reușita mea e tare bucuros. A așteptat, dar nu se închisește. Și tot așa, pe coridorul vremii, sunava clopoțelul ruginit. Nu pentru recreații în vecernii, ci să anunțe că timpul s-a sfârșit. Curaj, colegi, cât încă nu se sună. Învățătorul așteaptă și el este Hristos, dar, în curând, oferta lui cea bună se va încheia zicând: acum, stilul jos. Așteptam de mult ziua aceasta. O așteptam ca să vă revăd pe dumneavoastră, dar în același timp să îi văd pe cei patru. E adevărat că de multă vreme așteptam cel puțin la Alice, la Andy și la Adelin să ia decizia aceasta. Însă atunci când am primit vestea că cei trei au luat decizia, de fapt n-au fost 3, ci 4. Și atunci când am aflat că e și Lenița, a fost cea mai frumoasă surpriză. Nu m-aș fi așteptat. De aceea mă bucur atât de mult că în loc de 3 sunt 4 astăzi. Și dacă colegul meu, fratele păstor, fratele Gigi, a spus că undeva botezul se înseamnă și adevărat, biblic, așa este, cu mormântare, dați-mi voie să nu asemăn evenimentul de astăzi cu o mormântare, ci cu o căsătorie. Aș vrea să iau 3 lucruri din acest eveniment, căsătoria, și să le așez înaintea voastră. E adevărat că niciunul dintre voi nu este căsătorit acum. Însă vă aduc aminte că atunci când vorbesc despre căsătorie, la baza unei căsătorii, la baza relației dintre soț și soție, e un principiu, și acela care este dragostea. Botezul întotdeauna, nu știu acum cum sunteți, cum mă refer și la oaspeții care sunt în această ocazie aici în sală. Botezul întotdeauna, din mintea noastră, te-ai botezat, te-ai dus la adventiști, te-ai dus la baptiști, te-ai dus la pentecostali, te-ai pocăit sau ceva de genul acesta. Vreau să înțelegem puțin că, potrivit Scripturii, botezul nu este în primul rând apartenența la o biserică. Botezul înseamnă de a intra într-o relație personală cu Iisus Hristos. Și atunci când intri în această relație frumoasă cu Mântuitorul, la bază trebuie să fie dragostea. Nu că te-au împins părinții, nu pentru că ai avut un alt motiv, ci dragostea față de Hristos. Al doilea lucru, atunci când privesc căsătoria și mă gândesc la botez, este faptul că înainte de căsătorie, știți cum sunt tinerii. Uneori se mai feresc de ochii altora, uneori parcă le este jenă să se afișeze împreună. După căsătorie, le mai este rușine? Chiar ești bucuros să vadă toți cine este soțul sau soția ta. Întotdeauna, după ce încheie legământul cu Dumnezeu, niciodată să nu fie rușine de evenimentul de astăzi. Spunea Domnul Hristos: cine se va rușina de mine înaintea oamenilor, mă voi rușina și eu înaintea Tatălui.
E adevărat că astăzi suntem cu toții adunați aici și ne suntem foarte bucuroși pentru decizia pe care ați luat-o, dar ziua de astăzi va trece. Și va veni ziua de mâine și va veni zilele următoare, când nu toți vor aprecia decizia pe care voi ați luat-o. Dar niciodată să nu vă fie rușine de Iisus. Și a treia lucru legat de căsnicie, ca o căsnicie să meargă foarte bine, și asta probabil că toți puteți să confirmați lucrul acesta, toți cei care sunteți căsătoriți, trebuie să-ți petreci timp cu partenerul de viață. Și voi să vă petreceți timp cu Domnul. Nu este doar numai în momentul acesta, acum când sunteți fericiți și bucuroși, când oamenii se uită la voi și sunt și ei fericiți, ca această relație frumoasă pe care voi începeți astăzi, toată etapă în viața voastră, cu relația cu Iisus Hristos, întotdeauna să vă luați timp pentru El. Și la final, aș vrea să vă citesc fiecare dintre voi câte un verset și să spun două cuvinte lângă versetul respectiv. Am ales cartea Rut, pentru că mi este o carte aproape de suflet. Renuța, încep cu tine. Când Boaz a descoperit-o pe Rut și a aflat ceea ce a făcut Rut pentru soacra ei, cuvintele pe care îi le adresează sunt următoarele și ți răspund și ție. Domnul să-ți răsplătească ce ai făcut și plata să-ți fie de plină din partea Domnului Dumnezeului Israel, sub ale cărui aripi a venit să te adăpostești. Știu puțin din istoricul tău. Știu cum ai fost acum când ai venit aici, în urmă ceva timp. Și acum când mă uit la tine, parcă nu vine să cred. Dumnezeu să te binecuvânteze. Și pentru că ai ales să te așezi sub aripile lui Dumnezeu, Dumnezeu să-ți dea răsplata cuvenită sau plata cuvenită. Și la ceea ce mă gândesc când spun cuvântul plată, nu spun că n-ar fi și binecuvântări pe pământul acesta. Dar ceva ce mai se plată și care este atunci când El se va întoarce. Să te îmbrățișeze, să te ia de mână și să te ducă la acel loc pe care El l-a pregătit pentru tine și pentru toți cei mântuiți. Alice, când te văd acum ce domnișoară ești și în urmă cu 5 ani de zile, când te-am văzut pentru prima dată, erai o fetiță mică. Ceea ce am avut în mintea mea de câte ori mi-a venit numele tău, este un singur cuvânt. Și vreau să ți-l citesc din Rut, capitolul 3, versetul 11. Sunt cuvintele pe care Boaz le spune în Rut. Acum, fiică, nu te teme, îți voi face tot ce vei zice, căci toată cetatea știe că ești o femeie cinstită, corect. Așa te văd. Și mi-aș dori atât de mult ca întotdeauna să rămâi o fată cinstită și corectă și înaintea Domnului și înaintea oamenilor. Și mi-a spune și ceva în versetul acesta. Nu te teme, îți voi da tot ce vei zice. Sunt convins că dacă vei rămâne în felul acesta, Dumnezeu îți va da tot ceea ce este necesar, tot ceea ce ai tu nevoie pentru viața aceasta. Anti. Am o singură propoziție scurtă pentru tine. Din Rut, capitolul 1, probabil că este versetul cel mai cunoscut din cartea lui Rut. Spunea Rut lui Naomi, unde vei merge tu, voi merge și eu. Începând din momentul acesta și sunt convins că nu din momentul acesta, ci de dinainte ai făcut lucrul acesta, oriunde va merge Iisus, să mergi și tu. Oriunde va fi Mântuitorul tău, să fii și tu. Și undeva să ai puterea și chiar curajul să spui, așa cum a spus și Apostolul Pavel, călcați pe urmele mele, întrucât și eu calc pe urmele cui? A lui Hristos. Și întotdeauna mi-ar plăcea să te văd că tu umbli, calci pe urmele lui Hristos. Și aderim. Rut 1 cu 18. Dacă în dreptul lui Alice am spus că este un cuvânt, aș dori și în dreptul tău un simplu cuvânt să spun. Și ceea ce îmi doresc foarte mult în dreptul tău. E o caracteristică pe care Naomi a văzut-o la Rut. Ceea ce n-a avut-o și Orpa. Și spune așa Scriptura. Naomi n-a mai stăruit de Rut ca să o determine să se întoarcă, pentru că a văzut-o hotărâtă. Întotdeauna tărin să rămâi în tânăr hotărât.
Și astăzi, dacă tu o spui tuturor, și înaintea noastră, a celor care suntem aici, și a celor care nu ne văd, că ești un om hotărât, că ești un tânăr hotărât, așa să fii către vieții tale. Și sunt convins că Dumnezeu te va binecuvânta. Și pentru că Rut a fost hotărâtă și a fost lângă Domnul, Dumnezeu a binecuvântat-o și știi care sunt binecuvântările pe care Domnul i-a dat lui Rut. La fel și tu. Să fii acel tânăr hotărât lângă Dumnezeu. Și sunt convins că Dumnezeu va avea lucruri foarte frumoase și un viitor frumos pentru tine. Mă bucur pentru toți patru. Și ar dori atât de mult ca voi astăzi o aveți, să rămână mai departe alături de Domnul. Iar când El se va întoarce, să vedeți cu ochii voștri mântuirea. Amin. Amin. Slăvit, slăvit, slăvit,
Ne reamintește de siguranța pe care avem din prietenia cu Mântuitorul, după care vom da cuvântul fratelui Tiberiu Nica, președintele Conferinței Moldova, Bisericii Adventiste de Ziua 7 din România. Îmi place foarte mult și apreciez la dumneavoastră că sunteți vii, sunteți prezenți, sunteți dinamici și știți să creați sărbătoare sfântă. Mă simt bine la dumneavoastră, vă fac această mărturisire și acum am început să descoper și eu cine este Bucovina sau cine sunt bucovineni.
Am și un răspuns la întrebarea de ce colegii păstori își doresc foarte mult să ajungă la dumneavoastră păstori în această zonă, mai exact în extremitatea nordică a Suceavei. Am mai fost și la Botoș și acum sunt la dumneavoastră și răspunsul l-am găsit. Sunteți calzi, sunteți oameni deosebiți și chiar știți să creați atmosferă sfântă. Aș vrea să încep în ocazia aceasta prin a vă adresa câteva întrebări. Dumneavoastră și apoi celor ce vor intra în apa botezului și vor încheia legământul Domnului Iisus Hristos. Cam câte decizii ia un om, o persoană, într-o singură zi? Nu mă refer aici la decizii majore, cu impact uriaș asupra vieții noastre. Dar nu e așa că de la ținuta vestimentară și până la meniul pe care îl așezăm pe masă, luăm zilnic decizii. Suntem puși în fața unor alegeri, în fața unor decizii. Sunteți de acord? Mai ales surorile, da? Când e vorba de ținută vestimentară. Totuși, există revelația care este de partea noastră și care ne spune că în top 3, cele mai importante decizii pe care le luăm în viață sunt următoarele. De fapt, sunt 3 întrebări. Ce loc ocupă Domnul Iisus Hristos în viața mea? Și fiecare om, fiecare persoană trebuie să ofere un răspuns la această întrebare. Ce loc ocupă Domnul Iisus Hristos în viața mea? 2. Cu cine mă voi căsători? Și 3. Ce slujbă sau ce job, ce profesie îmi voi alege în viață? Deci vreau să nu uitați, în top 3, cele mai importante decizii pe care o persoană le poate lua în timpul vieții sunt acestea. Ce loc ocupă Domnul în viața persoanei respective, cu cine se căsătorește și 3, ce profesie își alege în viață. Vă rog să vă gândiți la acestea 3. Știți că ele fac diferența dintre moarte și viață? Dacă nu vom crede în Hristos și nu ne vom boteza, Scriptura spune că vom fi cum? Condamnați. Dar cine crede și se botează, este cum? Mântuit. 2. Revelația ne spune că atunci când ne alegem partenerul de viață, trebuie să ne gândim nu doar la viața de pe pământ, ci și la cea viitoare. Pentru că, și aici pun 2 puncte și deschid ghilimele, nimic nu poate să distrugă rodnicia unui bărbat decât propria lui soție și invers. Nimic nu poate să distrugă rodnicia unei femei decât propriul ei bărbat. Deci, atunci când un tânăr decide să intre în apa botezului sau o persoană, trebuie să înțeleagă că face cea mai importantă alegere din viața lui. A doua cea mai importantă este să răspundă cu cine se căsătorește. Și evident, a treia cea mai importantă este să răspundă ce profesie va avea, astfel încât să câștige pâinea într-un mod plăcut și cinstit ochilor lui Dumnezeu, astfel încât să-și întrețină familia. Acum, să văd dacă am reținut numele tinerilor din față de aici. Adelin. Știu că Adelin are tot timpul un convor care face din... Așa. Tu ai astăzi o haină albă care face din... Așa. Adelin. Handy? Ana. Ok. Bun. Iată. Aris? Nu spuneți. Și... Lenuța. Ok. Acum dați-mi voi să repet. Adelin, Andy, Aris și Lenuța. Ok. Vreau să vă întreb. Dumneavoastră știți că astăzi faceți cea mai importantă alegere de până acum și nu va fi alta mai importantă decât aceasta. Vă dați seama ce înseamnă lucrul acesta? Nimic nu va echivala în materie de alegere și de decizie ceea ce faceți astăzi dumneavoastră aici și acum. Și apoi gândiți-vă cum să nu fie bucurie în inimile noastre, în sufletele noastre, câtă vreme astăzi spuneți nu lumii acesteia și da lui Dumnezeu. Iar faptul că ați luat și ne-ați invitat aici pe noi toți, înseamnă că suntem martori oculari la niște minuni. Și aici dați-mi voi să deschid o paranteză. Nu de puține ori sunt întrebat de către liderii altor confesiuni religioase. Domnule Nica, sau frate păstor, la dumneavoastră în biserică se fac minuni? Dumneavoastră ce ați răspunde dacă cineva va aborda, nu știu, fie și numele unei prietenii? Măi omule, măi femeie, te duci la biserică, mergeți la biserică, în biserica adventistă, dar la voi acolo Dumnezeu face minuni, ce ați răspunde dumneavoastră? Păi la noi nu se vindecă, știu, bolnavii, nu se curăță leproșii, nu învie morții.
Ați văzut minuni de genul acesta? Nu. Știți ce spune revelația care este de partea adevărului? Cea mai mare minune din univers pe care Hristos o poate face în contemporaneitatea noastră este să transforme pe un păcătos într-un sfânt. E cel puțin o persoană aici în față care a avut un trecut. Ambii colegi mi-au povestit despre experiența Lenuței. Dacă o vedeți pe Lenuța îmbrăcată în straie albe, curate, călcate, scrobite, așa cum arată, oameni buni, este pur și simplu minunea lui Dumnezeu. Pentru că în dimineața, după masa aceasta, eu am venit dimineața la dumneavoastră, aș vrea să vă vorbesc despre minuni vii care merg pe picioare. Și vreau să plec de la 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 17. Atenție! Dacă este cineva în Domnul Iisus Hristos, vă rog să continuați împreună cu mine, este ce? O făptură nouă, un om nou, atenție, o creație nouă. Ați prins ideea? Deci cine este în Hristos, este om nou, făptură nouă și face parte din noua creație. Și acum, fac seama că în sală sunt și persoane care nu fac parte din Biserica Adventistă de Ziua Șaptea. Doar pentru ele vreau să fac o scurtă introducere. În Biserica Adventistă de Ziua Șaptea, botezul nu este un sacrament. Adică, botezul nu este cel care ne curăță pe noi de păcate. Dacă botezul ar putea să ne curăță pe noi de păcate, să ne ierte păcatele, la ce bun să mai fi murit Domnul Iisus Hristos? Înțelegeți despre ce este vorba? Este și logic până la urmă. Dacă exista o altă soluție în universul acesta, prin intermediul căreia puteam să fim mântuiți, rezultă prin concluzie că Iisus Hristos nu trebuia să moară. Și chiar așa spune Petru, Fapte 4:12. În nimeni altul nu este mântuire pentru că nu există sub cerul acesta un alt nume dat oamenilor prin intermediul care trebuie să fim mântuiți. Deci doar în Hristos suntem mântuiți. Și atunci întrebarea este, dacă botezul nu este sacrament, nu are o forță intrinsecă, divină în el care să curățe păcatele, atunci ce este botezul? Nu? Nu e normal să răspundeți la această întrebare? Petru spune în 1 Petru 3:21, citeți din memorie. Icoana aceasta preînchipuitoare vă mântuiește acum pe voi, și anume botezul, care nu este o spălare de întinăciunile trupești. Dar ce este botezul? Este mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Adică ce se întâmplă astăzi cu Adelin, Andy, Alice și Renuța? Mărturisesc înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. Noi suntem martori văzuți, dar sunt îngeri, heruvim și serafim. Și însuși Mântuitorul este prezent astăzi prin Duhul Sfânt. Mărturisesc un lucru. Doamne, de astăzi înainte, Tu ești cea mai scumpă persoană pe care noi avem în viață. De astăzi înainte, viața noastră îți este dată în exclusivitate și vom trăi numai și numai pentru Tine. Cea mai frumoasă declarație de dragoste pe care poate să o facă o persoană vreunei ființe din univers este declarația de dragoste pentru Domnul Hristos. Nimeni altcineva, doar Tu, Doamne. E frumos? Amin. Deci ce este botezul? Este doar mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Și atunci cine ne spală de păcate? Cine ne curăță de păcate? Apocalipsa 1, versetul 5. A Lui, al Domnului Iisus Hristos, care ne iubește și care ne spală de păcatele noastre cu însuși sângele Său. Întrebare. Cine ne spală de păcate? Sângele Domnului Iisus Hristos. În Efeseni 1:7, Pavel vine și spune, în El avem răscumpărarea, prin sângele Lui, iertarea păcatelor după bogățiile Harului Său. Oameni buni, vă mai aduceți aminte de o lecție pe care israeliții au învățat-o peste 1400 de ani. Se numește lecția sângelui. A spus Domnului Moise în Levitic 17, versetul 11, căci viața trupului este în sânge. Vi l-am dat ca să-l puneți pe altar, ca să facă ispășire pentru sufletele voastre. Și continuați împreună cu mine, pentru că prin viața din el face sângele ispășire. Cine face ispășire pentru păcatele noastre? Sângele Domnului Iisus Hristos. Și Pavel preia ideea aceasta din Levitic și spune în Evrei 9:21, dacă nu mă înșel, Pavel vine și spune, și fără vărsare de sânge nu este ce? Iertare. După lege,
Totul este curățat cu sânge. Și fără vărsare de sânge nu este ce? Iertare. Întrebare. Cine ne iartă păcatele? Iisus Hristos. Cine ne curăță păcatele? Sângele Domnului Iisus Hristos. Și atunci botezul ce este? Ce este botezul? E un sacrament? Când intră în apă, este o forță exterioară și superioară în apa aceea, care odată intrată în ea devine forță intrinsecă și când oamenii au intrat acolo, încep să tremure și iau o forță în stăpânire? Nu. Nu e sacrament. Dar ce? Este doar un simbol. Mărturia unui cuget curat înaintea lui Dumnezeu. Și cât de frumos explică în Roman 6 Apostolul Pavel. Priviți mormântul acesta de ape ca pe mormântul lui Hristos. Așa spune Pavel. Pentru ca să ajungi în noua creație, să fii în Hristos și să fii om nou, făptură nouă, o creație nouă, ai nevoie prima dată să mori. Și firea pământească, omul firesc, trebuie să moară și din firesc să fie duhovnicesc. Și el trebuie să fie îngropat undeva. Și atunci unde să-l îngropăm? Și Pavel spune în Romani, capitolul 6, dați-mi voie să citesc în memorie ca să comprim, pentru că mă aceasta și nu mai am timp. Pavel spune în felul următor. Nu știți că toți fiți au fost botezați în Iisus Hristos, au fost botezați în ce? În moartea Lui. Și acum explică. Noi deci, prin botezul în moartea Lui, suntem îngropați odată cu Iisus Hristos. Unde? În mormântul de apă. Când Hristos iese din mormânt pentru slava Tatălui, credinciosul este din mormântul de apă și trăiește doar pentru slava lui Dumnezeu. Amin? Amin. Și ce este botezul? Doar un simbol. Și ce se va întâmpla cu Adelin cel vechi? Deși, cât ai? Ai 20 de ani? La 20 de ani ce om vechi poți să zici că e? Sunteți de acord? Dacă te botezi pe la 90 de ani, zici că ai ce să lași în urmă. Și mai mult decât atât, Scriptura nu vorbește despre un botez al pruncilor. Scriptura vorbește doar despre un botez al credinței. Cine va crede și se va boteza. Deci botezul este precedat de credință. Și acum, oameni buni, comprim. Și termin cu partea introductivă și intrăm în tema noastră, că înțeleg că dumneavoastră nu vă grăbiți. Există în viața Apostolului Pavel cel puțin trei teme predilecte, trei expresii care îi plac lui. Expresia este în Hristos din trei puncte de vedere diferite. Deci ce spune Pavel? Pavel spune așa. În Filipeni 3:9, Pavel spune și să fiu găsit în Iisus Hristos. În cine să fiu găsit? În Hristos. Având nu o dicaiosune, o dreptate, o corectitudine, o viață curată, o mântuire pe care mi-o dă legea, ci aceea care se capătă prin credința în Iisus Hristos. Deci ce spune Pavel? Avem prima dată credință în Hristos. Este primul pas când eu sunt smuls din moarte și adus la viață. Primul lucru care îi se întâmplă este că am credință în Hristos. Dar nu ne oprim aici. După ce avem credință în Hristos, Pavel spune în Romani 6, suntem botezați în Hristos. Iar în 2 Corinteni 5:7 spune și suntem oameni noi în Hristos. Deci credință în Hristos, botezați în Hristos, oameni noi în Hristos. Ați înțeles? Și acum, dacă Pavel vorbește despre trei aspecte ale lucrării Duhului Sfânt în viața noastră, credința în Hristos, și dați-mi voie să vă spun ceva, să știți că noi nu avem credință. Știți că și credința este darul lui Dumnezeu? Căci Dumnezeu este acela care lucrează în voi și vă dă după puterea Lui și credința și înfăptuirea. Deci până și credința este de la Dumnezeu. Deci avem credință în Hristos, suntem botezați în Hristos. Și după ce avem credință în Hristos și suntem botezați în Hristos, ce declară Pavel la vârful piramidei că este omul? Ce? Om nou, creație nouă, făptură nouă. Dar aș vrea să vă întreb ceva. Cum poate explica cineva dintre noi cum Adelin din firesc devine duhovnicesc? Din om firesc devine om duhovnicesc. Din om rău devine om bun. Adelin, iartă-mă. Am luat numele dacă ești mai aproape aici de mine. Ce să-ți fac? Te-ai așezat pe mine. Ok. Întrebare. Repet întrebarea. Cum ar putea să dovedească cineva? Cum putem explica pe cale logică, rațională, că Adelin până ieri a fost om rău și de astăzi este om bun? Știți care este răspunsul?
Nu poate să dovedească nimeni lucrul acesta. Pe o axa timpului, eu nu pot să spun Tiberiu Mica când a fost momentul convertirii mele în mod exact. Pentru că Domnul mi-a vorbit printr-o cântare, apoi a fost pus o poezie și am început să plâng. Apoi a fost predicat cuvântul. Mama mea s-a rugat pentru mine, tatăl meu s-a rugat pentru mine, biserica s-a rugat pentru mine. Și toate acestea au creat omul nou. Și într-una din zile, fără să mă împingă tatăl meu, fără să mă convingă mama mea, am mers la părinți și am spus, vreau să mă botez și eu. Aveam 17 ani. Și tatăl meu știa că eu sunt mai străinare, așa? Și îmi spune, știi ceva, ar fi bine după armată, n-am mai făcut armata, ar fi bine după studii, m-am dus la studii, dar am intrat în apa botezului fără să știu momentul, ora, secunda, momentul exact al convertirii mele. Nimeni nu poate să spună. Dar după ce ieși din apă, veți vedea dumneavoastră că lucrarea de convertire, de pocăință și de desăvârșire este lucrarea unei vieți întregi. Și atunci, de ce ne-am adunat aici? Ne-am adunat aici ca să celebrăm o sărbătoare. Știți care este sărbătoarea? 4 oameni au ieșit din moarte la viață. V-ar plăcea să auziți lucrul acesta? Deci 4 oameni au ieșit din moarte la viață. Efeseni 2:1. Voi erați morți în greșeli și în păcate, dar Dumnezeu v-a dus la viață înapoi prin Iisus Hristos. Prin harul Lui, prin mila Lui sunteți mântuiți. Deci ce s-a întâmplat astăzi cu Adelin, Andy, Alice și Lenuța? Au venit din moarte la viață. Și ce mărturisesc ei astăzi? Că Iisus Hristos este singurul Domn în viața lor. Și acum, mă apropii de încheiere. Am înțeles ce este botezul și am înțeles cum poți să devii făptură nouă în Hristos. Dar întrebarea mea este, eu, Tiberiu Mica, am ceva de spus sau am vreo contribuție la mântuirea mea? Fraților, știți că sunt aproape 8 miliarde de oameni pe glob. Aproape 8 miliarde. Dintre aceștia, doar 2 miliarde și vreo 700 de milioane sunt creștini. Dumneavoastră înțelegeți că noi nu suntem o majoritate pe glob și anume religia creștină? Deci, creștinii, de o parte, și toate celelalte religii de altă parte, sunt în minoritate și în inferioritate numerică. Am prins ideea? Adică suntem singurii care credem că prin Iisus Hristos suntem mântuiți. Dar și în cadrul religiei creștine, dacă vorbim de ortodoxism, dacă vorbim de catolicism, catolicii sunt umiliați și vreo 700 de milioane pe glob. Știți ce răspund la următoarea întrebare? Dacă eu pot să fac ceva pentru mântuirea mea sau nu? Da! Și cineva îmi spunea, la un post de televiziune oficial al Bisericii Adventiste de ziua 7-a, la o oră maximă de audiență, un profesor de Biblie îmi spunea în felul următor. 95% din mântuire realizează omul și 5% realizează Duhul Sfânt. Adică omul trebuie să aibă inițiativa, omul muncește, merge trâș, grăpiș, și acolo unde nu poate vine Duhul Sfânt și pune umărul și îl ajută. Realitatea știți care este? Că omul firesc nu are capacitatea intrinsecă de a face binele moral. Vă mai aduceți aminte de un strigăt de disperare a unui învățător? Numele lui este Pavel. Vă aduceți aminte cum a strigat Pavel? Cum a strigat? Roman 7. Cum a strigat? O, nenorocitul de mine, cine mă va izbăvi de trupul acesta de moarte? Pentru că ce-i drept? Vreau să fac binele, dar nu am ce? N-am nicio putere să fac. Și știți ce spune Roman, capitolul, versetul 1? Vine și cu soluția. Acum, dar, nu este nicio condamnare pentru cel ce este în Iisus Hristos, pentru că cel ce este în Hristos nu mai este firesc, ci este cum? Duhovnicesc. Oameni buni, vreau să vă adresez o întrebare. Câți dintre noastre cunoașteți viața profesorului de teologie contemporan cu Domnul Iisus Hristos? Viața lui Nicodim. Mâna sus. Știe cineva cine a fost Nicodim? Luăm capitolul 3. Mâna sus. Păi cinstit. Ok. Din cei ce ați citit Scriptura măcar o dată în viață, mâna sus. Mersi. Întrebare. Ați găsit undeva în Evanghelii sau în Noul Testament, consemnându-se în istoria sacră, că Nicodim era hrăpăreț, nedrept, necinstit, bărbatul la nu știu câte femei, că și însușise prin mijloacele oneste ceea ce nu-i aparținut. Ați auzit despre Nicodim așa ceva? Nu. Ați auzit? Nu. Știți că Nicodim era un om perfect moral?
Dar știți că și ateii sunt oameni morali? Eu am întâlnit atei, oameni morali. Deci eu nu am fără în cap, dar vă spun că dacă aș fi avut, mi s-ar fi făcut vâlvori. Un profesor mi-a spus în felul următor, profesor de etică: domnul Nica, eu în viața mea, dar niciodată, n-am simțit nevoia să mă uit după femeia altuia. N-am simțit nevoia să-mi iau banii care nu mi-aparțin. N-am simțit nevoia să mint. Și eu nu cred în Hristos. Eu nu cred în valorile creștinismului. Cred în valorile raționalismului. E o moral? E o moral. E ateu? E ateu. Dar e moral? E moral. Întrebare. Îl ajută moralitatea lui? Nu. Ce ne mai trebuie? Știți ce a spus domnului Nicodim unui om moral? Adevărat, adevărat îți spun că dacă nu te naști din nou, dacă nu ești în Hristos, dacă nu ești om nou, dacă nu faci parte din creația nouă, niciodată nu vei vedea cerul. Și el întreabă, dar cum pot să fac asta? Și el a răspuns, Domnul Iisus Hristos lui Nicodim: cine se naște din carne, este carne. Este firesc, pământesc, drăcesc, spune Pavel altădată. Dar cine se naște din apă, și continuați, și din Duh, este duhovnicesc. Am prins ideea? Cine se naște din Duhul lui Dumnezeu nu mai este firesc, ci duhovnicesc. Și atunci cum pot să scap de firea pământească? Pavel răspunde Roman 8:2. Legea Duhului de viață în Iisus Hristos m-a izbăvit pe mine de legea păcatului și de legea morții. Întrebare. Sunt oameni morali pe planetă? Sunt, slavă Domnului, și e bine că sunt. Sunt oameni morali care cânt pentru Ucraina. Sunt oameni morali care își vând iahturi, mașini, case de vacanțe și ajută Ucraina și copiii din Ucraina. Deschid o paranteză. Ieri a fost la Cotoșan Speranța. Primul meu district. De fapt, al doilea. Să veni și Speranța. Și m-am întâlnit acolo cu președintele Uniunii Bisericii Adventiste de ziua 7 din Ucraina, în persoana pastorului Stanislav. M-am dus să mă întâlnesc cu el și să facem apel la biserică să poată să se implice în continuare în dramele celor din Ucraina. Și omul pe niște slide-uri arăta niște poze. Și am început să plângem toți, ne uitam unii la alții și nu știam de ce. Adică știam de ce, dar nu ne puteam controla. Omul nu spunea nimic. Doar arăta niște drame ale unor oameni. Și un frate care locuiește în America s-a ridicat de acolo și a spus: păstorul meu m-a rugat să stau de vorbă cu voi, cu cei de administrație din Ucraina, și să dați 2 copii până în 6 ani. De la 1 an până la 6 ani. De la 2 copii, vrea să-i înfieze. Și Stanislav, neînțelegând limba română, a avut nevoie de traducător, nici engleza nu înțelege foarte bine, a scos imediat la propunerea de a închia 2 copii pentru păstorul din America, a scos telefonul și a dat un filmuleț cu 180 de copii, fără mamă, fără tată, din cauza războiului. Erau vii, erau prezenți, erau dinamici, dar erau triști. Te uitai pe fețele lor, în ochii lor. Și în materialul video unii au ridicat hainele de pe ei și aveau scrise numele copiilor și numărul de telefon. Măcar părinții care au murit, atât au știut să lase moștenire. Un nume și un număr de telefon. Și vreau să închid această paranteză. Sunt atei care bagă mâinile adânc în buzunare și se implică în dramele oamenilor. Și sunt morali. Dar oameni buni, nu este suficient să fim morali. Știți ce trebuie să mai fim? Duhovnicești. Ori asta nu poate face nici familia, nu poate face nici biserica, nu poate face nici școala și nici o altă instituție a statului. Atunci cine poate să transforme pe un păcătos într-un sfânt? Cine? Cine se naște din Duhul lui Dumnezeu. Fădălin, Andy, Alice și Renuța. Vă doresc din toată inima ca intrând în apa botezului să rămână oamenii vechi, fie pământească acolo. Nu se poate în totalitate. Că veți vedea că uneori vi se vor încreșta mușchii mâinilor, apalelor, fără să veți. Aici le pământească. Dar Dumnezeu a spus că în lume veți avea necazuri, încercări,
dar să mergeți după El, pentru că El a biruit lumea. Vă doresc să vă nașteți de Duhul lui Dumnezeu și din apă și să fiți oameni noi. Și să nu uitați un lucru. Astăzi, cât e? 13? Nu. 22? 22 mai 2022. Este data de naștere când intrați în noua creație. Și este cea mai importantă alegere pe care ați făcut-o. Nu va veni alta. Deci să nu uitați. Nu veți mai avea vreo decizie mai importantă decât aceasta. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Amin. Pentru a pregăti momentul special al coborârii în apa botezului, vă voi invita respectuos să vă ridicați pe picioare, pentru că vrem să avem un moment de închinare prin rugăciune. Iubitul nostru Tată care locuiește în glorie, în mărire, în slavă, în cerurile înalte, dar ești potrivit cuvântului și făgăduinței tale și cu noi, oamenii, pe acest pământ, ne alăturăm bucuriei cerului, a îngerilor, împreună cu acești 4 scumpi copii ai tăi, tineri, care și-au predat viața în mâna ta și care doresc să încheie legământ cu Domnul Hristos prin botez. Îți mulțumim pentru alegerile lor, pentru faptul că din tinerețe își dedică viața slujirii tale, împărăției tale, Evangheliei și astăzi, împreună cu cerul întreg și cu Domnul Hristos, vedem rodul sângelui Său, pentru că ei recunosc că sunt păcătoși salvați prin har, prin sângele Domnului Hristos și prin puterea transformatoare a Duhului Sfânt. Doamne, cerem binecuvântarea specială peste acești 4 tineri, peste Adelin, peste Andy, peste Alice și Lenuța și te rugăm, Doamne, așa cum i-ai condus și ai călăuzit până acum, să-i binecuvintezi și să-i ocrotești și să-i călăuzești mai departe. Amin. Îți mulțumim pentru părinții lor care i-au crescut și i-au prezentat de mici înaintea ta. Le-au oferit o educație bună și îți mulțumim pentru bisericile în care au crescut. Și îți mulțumim pentru liderii care i-au format. Și îți mulțumim, Doamne, acum pentru Lenuța că, într-un mod minunat, ai lucrat în viața ei. Te-ai descoperit într-o familie nouă și astăzi, împreună cu ceilalți prieteni ai ei, vrea să-și dedice viața ție, vrea să te slujească pe tine, vrea să fie un copil al tău și să te mărturisească înaintea oamenilor. Binecuvântarea ta să fie peste noi toți. Doamne, ajută ca în vremurile acestea critice, speciale, să ne îndreptăm privirea spre Tine, să înțelegem vremurile și evenimentele și să ne pregătim pentru evenimentul cel mai frumos și dorit, revenirea Ta în slavă. Doamne, credem că Tu ești cu noi. Credem că ne asculți rugăciunea slabă. Credem că Duhul Sfânt desăvârșește rugăciunea și Domnul Hristos mijlocește înaintea Tatălui. Avem toată nădejdea și încrederea în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Sfânt și îți mulțumim, Tată, că ne-ai ascultat. Amin. Amin. Dragă Lenuța, pe temeiul mărturisirii credinței tale în Domnul Iisus Hristos ca mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin. Dragă Alice, mărturisirii credinței tale în Domnul Iisus Hristos ca mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin.
Dragă Andy, pe temeiul mărturisirii credinței tale în Domnul Iisus Hristos, ca mântuitor al tău personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Dragă Adelin, pe temeiul mărturisirii credinței tale în Domnul Iisus Hristos ca mântuitor personal, te botez în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin.
nu se găsește nicio altă cale spre țara nemuririi cea de sus, decât printr-o spălare de păcate în râul morții Domnului Iisus. Și nu există altă curăție decât prin moartea și învierea sa. Când ne unim cu El urmându-i pasul, vom învăța ce înseamnă învia. Căci nu botezul este marea taină, ci moartea noastră față de păcat. Pentru Domnul nostru ce ne-a iubit și ne-a răscumpărat. Botezul tău e azi mărturisire, angajament dramatic și etern. Păstrează prin credință până la moarte în acest veac de Babilon modern. Păstrează-ți haina până în ziua când Domnul se va întoarce de la nuntă, căci lumea joacă în noroaie și noi ispite în cale ne înfruntă. Și să avem în orice zi botezul, cu Spirit Sfânt, de sus și tu și eu, ca să rămânem astfel pe vecie pecetluiți ca fii de Dumnezeu. Amin. Amin. Deoarece sunteți oameni noi, cei mai noi, cei mai tineri copii ai bisericii, am vrea acum, într-un mod solemn, să vă spunem bun venit în Biserica Domnului, în Biserica Advenției de ziua 7. Pentru acest moment special, vă invit să ne ridicăm din nou pe picioare. Stimată soră Lenuța, îți întind mâna dreaptă a Bisericii Adventiste de ziua 7 și spun bun venit în mijlocul nostru. Ești cea mai tânără membră a bisericii noastre și suntem extrem de fericiți. Domnul te-a ocrotit, te-a călăuzit de micuță, ți-a urmărit pașii, te-a ajutat ca astăzi să fii ceea ce este cel mai important, să fii un copil al său. Pentru tine, Domnul are o făgăduință specială. Cel ce va birui va fi îmbrăcat astfel în haine albe. Nu-i voi șterge nici de cum numele din cartea vieții și voi mărturisi numele Lui înaintea Tatălui meu și înaintea îngerilor Lui. Amin. Amin. Fii biruitoare în Domnul Iisus Hristos și vei fi îmbrăcat în haine albe la venirea sa. Amin. Amin. Stimată soră Alice, îți întind mâna dreaptă a Bisericii Adventiste de ziua 7 și spun bun venit în mijlocul nostru. Domnul te așteaptă cu brațe deschise. Te-a binecuvântat cu multe daruri și talente și așteaptă ca să le pui în slujba sa. Să aduci mai departe în familia ta, în Biserica Domnului și cerului întreg. Și pentru tine Domnul are o făgăduință specială. Cine are urechi să asculte ce zice Bisericilor Duhul. Celui ce va birui îi voi da să mănânce din pomul vieții care este în raiul lui Dumnezeu. Amin. Amin. Fii biruitoare în Domnul Iisus Hristos și vei avea parte de pomul vieții la venirea Mântuitorului. Amin. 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 Stimate frate Andy, îți întind mâna dreaptă a Bisericii Adventiste de ziua 7 și spun bun venit în mijlocul nostru. Suntem așa de fericiți pentru că ai răspuns din tinerețe chemării Domnului Iisus să faci parte din această mare familie a lui Dumnezeu. Domnul are nevoie de tine. Te prețuiește. Ești valoros. Ai daruri și talente. Pune-le în slujba Domnului și pentru binele semenilor tăi. Fii o fericire, o bucurie pentru cei dragii tăi, pentru Biserica Domnului și pentru oamenii din jur. Și pentru tine Domnul are o făgăduință specială. Celui ce va birui, îi voi da să mănânce din mana ascunsă și îi voi da o piatră albă. Și pe piatra aceasta este scris un nume nou pe care nu știe nimeni decât acela care îl primește. Amin. Amin. Fii biruitor în Domnul Iisus Hristos și vei primi o piatră albă de-a Mântuitorul și un nume nou în Împărăția sa. Amin. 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 Stimate frate Adelin, îți întind mâna dreaptă a Bisericii Adventiste de ziua 7 și spun bun venit în mijlocul nostru.
Alături de ceruri suntem și noi fericiți. Alături de familia ta suntem bucuroși că ți-ai închinat tinerețea în slujba Mântuitorului. Pentru că îl iubești pe Mântuitorul. Pentru că vrei să-L mărturisești înaintea oamenilor și vrei să fii de folos semenilor și în mod deosebit să aduci bucurie Domnului. De aceea puneți toate darurile și talentele în slujba lui Dumnezeu și vei binecuvânta pe oameni și vei aduce bucurie Domnului. Și pentru tine Domnul spune așa: pe cel ce va birui, îl voi face un stâlp în templul Dumnezeului meu și nu va mai ieși afară din el. Voi scrie pe el numele Dumnezeului meu și în numele cetății Dumnezeului meu, nou Ierusalim, care are să se pogoare din cer de la Dumnezeul meu și în numele meu cel nou. Fii biruitor în Domnul Iisus Hristos și vei fi un stâlp, nu doar aici și în cer. Amin. Amin. Voi mi să luați loc. Florile sunt acum din partea bisericii, urmează din partea familiei, probabil că după, știu că sunteți pregătiți și va fi o avalanșă de flori. O să-i rog pe tine, pentru că iau un moment special, o mărturisire personală și aș vrea să... Aș vrea cu mine să Dat lui Iisus toată inima mea, o altă iubire să pună în el. Aștept să ferească de griji și de lupte, mi-ajunge de poate cu el să ne înfrunte. I-am dat lui Iisus și gândirea întreagă, viața și moartea ceresc să înțeleagă. N-aștept întrebări și de stres să ferească, mi-ajunge de învață pe el să privească. I-am dat lui Iisus trupul meu pe vecie, sfințit și curat, ca un templu să fie. N-aștept să ferească de rele acest corp, dar mi-ajunge să știu că de acum sunt al său. I-am dat lui Iisus și mâinile mele, doar El, numai El să lucreze cu ele. N-aștept să le dea răsplătiri prea bogate, mi-ajunge să știu că de acum sunt curate. I-am dat pașii mei lui Iisus prin credință, să-i ducă spre veșnicia lui biruință. N-aștept să-i ferească de sting și de pietre, mi-ajunge să știu pe cărările drepte. I-am dat lui Iisus, da, i-am dat gura mea, o nouă cântare să-mi pună în ea. N-aștept o vioară de aur să fie, mi-ajunge departe de rău să mă ție. I-am dat lui Iisus viața mea pe vecie. Și ce mi-a promis, chiar al meu va să fie. N-aștept doar aici și o scurtă răsplată, aștept veșnicia și dragostea lui minunată. Amin. Să ajungem acasă, doar puțin mai rămas.
Închidem cu imnul Sfântă Speranță, numărul 497. Sfântă Speranță, inima curată, că Domnul vine în curând. Credința aceasta reluare la păr, întemeiască său cuvânt. Timpul este împlinit, orice om va fi zorit, noastră veste cât de mari, Aleluia, Mizeria! Sfântă Speranță, inima purtă, El ne-a promis și va veni. Sfânta Speranță, azi ne dă putere, să frânzem toate rătăciri. Ea ne consacră sfintei sale vremi și din păcată izbăvim. Prindeți asoria ei, pe-al iubirii Lui temei, căci Iisus cel plin de har, Aleluia, Mizeria! Sfântă Speranță, plină de curând, în orice timp, în orice loc. Sfântă Speranță, nu vă zăbovi, să arată zorii ei senin. Mergem spre casă, cine ne-ar opri? Pe noi popor de peregrini. Timpul este împlinit, cerul negre pregătit, iar Iisus stă la hotar, așteptând să vină Ea. Sfântă Speranță, nu va zăbovi, doar pentru ea noi vom trăi. Vă invit să ne rugăm împreună și să spunem amin. Tată bun și sfânt, în numele scumpului Mântuitor Iisus Hristos, îți mulțumim din toată inima pentru sărbătoarea de astăzi și pentru că cei 4 copii ai tăi au decis să încheie legământ cu Domnul Hristos prin apa botezului. Doamne, a fost o pregustare a cerului. În miniatură am putut să vedem cum trăiește societatea îngerilor, a heruvimilor și a serafimilor, într-un cuvânt, cum este societatea ta. Dar îți mulțumim că acolo bucuria este mult mai mare, deoarece Iisus Hristos a plătit pentru fiecare în parte prețul mântuirii lor. Este o ocazie deosebită și pentru cei ce au fost prezenți astăzi aici și au deja legământ cu Domnul Iisus Hristos, în sensul că au nevoie de o reactualizare, de un angajament pe care să îl facă din nou Domnul Iisus Hristos, un angajament de dragoste, de credincioșie și de bucurie, în sensul că Tu ești singurul Domn și Mântuitor în viața lor. La momentul acesta sunt și
persoane în sală care au venit poate pentru prima dată. Atinge-le tu cu cuvântul tău. Și singurul care ne poate convinge de adevăr este însuși Duhul Sfânt, adică autorul Scripturilor. El ne convinge de păcat, El ne convinge că avem nevoie de Mântuitor și tot El ne conduce spre Iisus Hristos. Îți mulțumim pentru familiile celor patru. Doamne, binecuvântează-i Tu în integralitatea lor. Te rugăm pentru Adelin, binecuvântează-i părinții, rudele de aproape, de departe. Acolo unde studiază și se pregătește pentru o carieră profesională, să fie o lumină, o flacără pe care Tu ai aprins-o și pe care nimeni să nu o stingă niciodată. Te rugăm pentru Anna, este un tânăr plin de viață, este energic, este un om de cuvânt, s-a vorbit frumos despre el, are nevoie de Hristos și și-a încredințat viața Ție. Ajută-l ca și familia lui să urmeze exemplu. Ajută să fie mărturie acolo unde întreprinde activități practice, acolo unde lucrează, să fie de fiecare dată un caracter al lui Hristos refăcut în viața lui. Te rugăm și pentru Aris, binecuvântează-l, Doamne, familia. Binecuvântează-i biserica din care face parte. I-ai dat daruri, talente, ajută-le să le pune în valoare, să le potențeze și prin internetul lor să câștige pe mulți pentru Iisus Hristos. Te rugăm și pentru Ienuța, binecuvântează Tu, Doamne. Convertirea ei este o minune reală și îți mulțumim din toată inima. Ajută să uite de trecut așa cum Tu însuți ai promis că arunci în marea uitările toate fără de legile noastre și să aibă doar prezentul și viitorul. Să trăiască de fiecare dată cu certitudinea că într-o zi te vei întoarce și o vei lua acasă. Binecuvântează-i familia și pe toți cei ce sunt din proximitatea ei. Doamne, binecuvântează și familia pastorală, pe fratele păstor, soția dumnealui, pe băiatul. Și binecuvântează pe slujbașii districtului acestuia, un district minunat, pentru ca ei să fie misionari prin excelență și să-L mărturisească pe Iisus Hristos, nu doar predicând și vorbind, ci mai ales trăind cuvântul Tău. Iar acum la plecare, îți mulțumim pentru prezența Ta și anticipat îți mulțumim că nu ne vei lăsa singuri, ci Duhul Sfânt va fi cu noi. Dar vrem ca să rămână peste locul acesta și în special peste sufletele celor botezați. Harul Tău, pacea Ta și puterea Duhului Sfânt. Pentru că ne-a rugat în numele Domnului Iisus Hristos și îți mulțumim pentru că Tu ne iubești și ne asculți. Amin. Amin. A fost o sărbătoare astăzi, o pregustare a cerului și cred că ați simțit ceva din atmosfera cerului. Ați admirat curajul celor patru tineri, faptul mare de credință, de curaj, de iubire pentru Mântuitorul. Vă mulțumim pentru că ne-ați primit această bucurie. Mulțumim tuturor. Vreau să vă mărturisesc ceva. Fratele președinte spunea că are cel puțin două impresii puternice despre Bucovina, despre locul acesta. În primul rând, răbdarea dumneavoastră și muzicalitatea dumneavoastră. Cântați mult și cântați frumos. Spunea dumnealui că ați cântat la botezul ăsta cât pentru toată conferința. Spunea dumnealui, este de fapt în premieră și pentru mine. N-am mai avut un botez de aproape 3 ore. E cel mai bogat, cel mai frumos botez. Chiar am fost onorați de prezența atâtor oaspeți, începând cu fratele Ciprian este de Alcație, da? Dânsul vine de cel mai de sus, de la Uniune. Dar fratele Tiberiu vine de la Speranța TV. Realizatorul programului ediție specială. E cineva care urmărește de aici, da? Uitați-vă. Data viitoare îl invităm în calitate de redactor, da? Să le povestească de acolo și să-i punem întrebări. Da? Îi mulțumim pentru că a făcut acest efort împreună cu colegul dumnealui, fratele Ovidiu Lucanu, director al departamentului Asociația Pastorală. Da? Este tatăl păstorilor. Pastorul păstorilor, da. Pastorul păstorilor. Și vă mulțumim dumneavoastră, oaspeții care ne-ați onorat cu prezența. Celor care au făcut programul atât de frumos, sora Dorina are, e pe aici undeva, așa, are un merit deosebit. Corul de tineri din districtul nostru, orchestrei care este, cred că astăzi în premieră, e nou înființată, încă un copil s-a născut în zona noastră și mulțumim fratului Ciprian, profesorul Ciprian Răvnic, nu-l văd. Mulțumim corului bărbătesc, da? Dirijorilor
și tuturor celor care au contribuit la bucuria, frumusețea acestei zile de sărbătoare. Dumnezeu să vă umple mai departe inimile de bun, frumos, de bine, să vă ocrotească, să fie cu dumneavoastră și când mai aveți dor și drag de cuvânt și foame de cuvânt, aici îl avem pe Mântuitorul care ne vorbește și care ne arată calea, drumul spre cerul. O așteptăm cu drag în fiecare sabat. Bine seara, avem o oră de rugăciune și după de dimineață de la 9 până la ora 15. Dumnezeu să fie cu fiecare dintre dumneavoastră. Amin.